Bun găsit la acest ghid! Astăzi avem o misiune destul de clară. Cum să ne salvăm orhideele Phalaenopsis de căldura aia necruțătoare a verii? Uite care e secretul. Nu ține de noroc, ci pur și simplu de o mică schimbare de perspectivă. Trebuie să ne transformăm un pic în niște detectivi de plante. Pe parcursul acestei analize vom explora dovezile care stau ascunse la vedere, chiar acolo, în ghivecele transparente de pe pervaz, și vom învăța exact ce încearcă aceste plante extraordinare să ne transmită. Păi, iată cum arată planul nostru de investigație. Avem 6 puncte cheie pentru a stăpâni hidratarea orhideelor în lunile toride, demontăm capcana calendarului de udare, învățăm să citim limbajul secret al rădăcinilor, trecem prin pașii udatului corect, spulberăm iluzia frunzelor moi, planificăm o misiune de salvare pe bune și, la final, fixăm regulile esențiale pentru vară. Așadar, să intrăm direct în subiect cu primul punct, capcana calendarului de udare și cum să scăpăm definitiv de acest obicei. E adevărat, vara schimbă complet ritmul în care se usucă plantele noastre, dar nu anulează absolut deloc legile de bază ale îngrijirilor. Știți care e inamicul numărul 1 aici? Programul fix. E super tentant să udăm mai des pur și simplu pentru că e cald afară. Zicem, gata, e sâmbătă, e ziua de udat orhideele. Doar că Phalaenopsis nu funcționează deloc așa. Ceea ce dictează cu adevărat ritmul de uscare sunt factorii de mediu, adică lumina, căldura, cât de mult aer circulă prin cameră, dimensiunea ghiveciului și da, chiar și acea mască decorativă în care stă planta. Dacă ne ghidăm orbește după un calendar și ignorăm aceste indicii de mediu, ei bine, asta e rețeta perfectă pentru a sufoca bieta plantă. Și dacă tot vorbim de obiceiuri proaste, trebuie să demontăm un mit extrem de popular: udarea cu cuburi de gheață. Vă rog, uitați complet de asta. Serios, orhideele sunt plante tropicale. Să pui gheață pe ele înseamnă să le provoci un șoc termic masiv direct la rădăcini. Singura soluție sigură, metoda pe care orice detectiv pasionat de plante ar folosi-o, este apa la temperatura camerei. Punct. Fără excepții. Trecem la partea a doua a investigației noastre. Citirea limbajului rădăcinilor. O putem numi trusa de bază a detectivului. Aici, ghiveciul transparent este literalmente cel mai bun prieten al nostru. Înainte să turnăm măcar o singură picătură de apă, avem 5 indicii absolute de verificat. Primul și cel mai evident, culoarea rădăcinilor. Imediat după udare, ele sunt de un verde intens, dar pe măsură ce se usucă, devin argintii sau gri. Când vedeți acel argintiu, e semnalul clar că planta e gata de o nouă hidratare. După aceea, ridicați un pic ghiveciul. Un ghiveci uscat e vizibil mai ușor. 3. Uitați-vă dacă mai există condens pe pereții interiori. 4. Testul cu bețișorul. Îl introduceți cu mare grijă pe margine ca să simțiți umiditatea din profunzime. Și 5. Mirosul. Da, mirosul. Un substrat sănătos miroase a proaspăt, a natură, în niciun caz greu sau a mucegai. Ca să știm exact la ce ne uităm, trebuie să facem o distinție foarte clară. Rădăcinile fericite și sănătoase sunt ferme, elastice, acoperite de acel strat protector verde sau argintiu. E simplu. Pe de altă parte, rădăcinile care au stat prea mult în apă se sufocă și, cum arată ele, devin moi, maronii, complet goale pe interior dacă le apeși ușor și da, deseori emană acel miros neplăcut de care tocmai am amintit. Gândiți-vă așa, rădăcinile de orhidee sunt construite să respire aer. Într-un substrat vechi care stă mereu îmbibat, ele pur și simplu se neagă. Acum că am strâns dovezile, mergem la punctul 3. Pașii pentru udarea corectă și cum executăm, practic, spălarea ghiveciului. Dacă investigația ne arată că planta vrea apă, secretul e să simulăm o ploaie tropicală torențială, urmată rapid de uscare pe măsură. Pasul 1. Udatul se face întotdeauna dimineața. De ce? Pentru că orice strop ajuns accidental pe centrul frunzelor are timp să se evapore până seara, evitând astfel putregaiul. Pasul 2, am mai zis, exclusiv apă la temperatura camerei. Pasul 3, udăm abundent, lăsând apa să curgă din plin prin găurile de drenaj, ca o clătire serioasă, și pasul 4, care e absolut critic, lăsăm să se scurgă tot. Nu trebuie să rămână nici măcar 1 mililitru de apă în farfurioară. Iar asta ne aduce la cel mai mare și mai tăcut inamic din casele noastre. Apa aia care băltește în măștile decorative. E o iluzie perfectă. La suprafață, orhideea pare excelent, dar dacă punem ghiveciul de plastic înapoi în masca decorativă înainte să fie complet scurs, apa se va strânge la fund. Acel mic bazin de apă stagnantă va ține rădăcinile inferioare mereu ude. Și ghiciți ce? Vor putrezi extrem de rapid chiar și în mijlocul celei mai fierbinți veri. E o amenințare invizibilă, dar letală. Ceea ce ne conduce la punctul 4. Și aici avem o întorsătură de situație fascinantă. Iluzia frunzelor moi.
Haideți să ne oprim o secundă la întrebarea asta. Când vedem că o orhidee are frunzele lăsate, moi, parcă încrețite, care-i primul nostru instinct? Să zicem, săraca moare de sete, trebuie odată urgent. Dar oare chiar așa să fie? Adevărul este deseori total pe dos. Frunzele moi nu înseamnă automat sete. De foarte multe ori, ele sunt simptomul clasic al rădăcinilor putrezite. Pare ciudat, nu? Dar uitați logica. Dacă rădăcinile au stat în apă stagnantă și au murit, ele fizic nu mai pot trage umezeala din ghiveci chiar dacă substratul e ud leoarcă. Rezultatul? Orhidea se deshidratează în timp ce, paradoxal, stă într-o inundație. Deci atenție mare, dacă frunzele sunt moi, dar substratul pare umed, o nouă udare îi va grăbi sfârșitul. Trecem la punctul 5. Ce facem dacă am ajuns deja în punctul critic? Urmează misiunea de salvare a unei orhidee afectate. Dacă ați cercetat și lucrurile arată sumbru, e momentul pentru o intervenție chirurgicală. Nu intrați în panică, iată pașii exacti. În primul rând, stopați imediat orice fertilizare. O plantă bolnavă nu are nevoie de nutrienți, are nevoie de recuperare. Apoi scoateți-o cu mare grijă și aruncați absolut tot substratul vechi. Curățați cu atenție. Acum vine partea delicată. Cu o foarfecă sterilizată tăiați strict rădăcinile moarte, adică alea goale, moi și maronii. Lăsați tot ce e ferm. La final puneți planta într-un substrat complet nou, aerat, special pentru orhidee și așezați-o într-un loc cu lumină filtrată, reluând udatul extrem de treptat. Și am ajuns la ultimul nostru punct, secțiunea a 6-a, regulile esențiale de vară pentru prevenirea stresului. Evident, e mult mai ușor să previi decât să tratezi, iar vara nu aduce doar provocări legate de udat, ci și de mediul din jur. Soarele direct de vară poate provoca arsuri severe pe frunze în doar câteva ore. Atingerea unui geam încins are un efect la fel de devastator. La polul opus, curenții de aer rece de la aerul condiționat provoacă un șoc termic imens. Toate aceste pericole stresează planta la maximum și o pot face să pară ofilită. Dar dacă problema e aerul condiționat sau soarele, mai multă apă nu va rezolva absolut nimic. Trebuie doar să ajustați locația ghiveciului. Așadar, ca să tragem linie și să punem toate dovezile la dosar, iată rezumatul nostru de aur. Fără udare la dată fixă în calendar. Inspectați întotdeauna rădăcinile și ghiveciul înainte să acționați. Când udați, faceți-o dimineața din abundență și asigurați o scurgere completă, fără băltoace uitate în măștile decorative. Și, mai presus de toate, țineți minte că frunzele moi cer o investigație serioasă, nu doar reflexul de a turna apă. Până la urmă, a crește o plantă fericită înseamnă pur și simplu a o asculta cu atenție. Așa că, data viitoare când stați cu stropitoarea în mână, gata să hidratați acea Phalaenopsis, luați o mică pauză și puneți-vă această întrebare esențială. Rădăcinile din fața voastră spun o poveste despre sete sau o poveste despre sufocare? Răspunsul la această întrebare face toată diferența. Pe data viitoare!